Dumnezeu să binecuvinteze. Așa cum stăm, vom citi Psalmul 91, Psalmul binecunoscut. Psalm 91, versetul 1. Cel ce stă sub ocrotirea celui prea înalt și se odihnește la umbra celui atotputernic, zice despre Domnul: El este locul meu de scapare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Da, El te scapă de lațul vânătorului, de ciuma și de pustirile ei. El te va acoperi cu penele Lui și te vei ascunde sub aripile Lui, căci scut și pavaza este credincioșia Lui. Nu trebuie să te temi nici de groaza din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma care umblă în întuneric, nici de molima care bântuie în ziua amiază mare. 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va apropia, doar vei privi cu ochii și vei vedea răsplătirea celor rei. Amin. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru bunătatea ta, așa cum am cântat. Mereu ai fost bun cu mine, pot mărturisi lucrul acesta. Nu am meritat binecuvântarele tale și bunătatea ta. Îți mulțumim că ești bun și mulțumim că în bunătatea ta ne-ai dat să avem o carte în care putem să ne uităm, să vedem cum gândești, să vedem cum vorbești, să vedem răspunsuri la întrebările noastre sau soluții la probleme cu care ne confruntăm. În această dimineață te rugăm, vorbește inimilor noastre și să plecăm de aici zidit de cuvântul tău. În numele lui Iisus. Amin. Puteți să luați loc. Din nou, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Am intitulat gândurile care voi împărtăși cu voi în această dimineață, măsură biblice de siguranță în timpul ciumei. Fiecare dintre noi, sau majoritatea dintre noi, cred că trăim vremuri unde luăm anumite măsuri de siguranță. Da? Și eu am masca mea aici, da? Ne spălăm pe mâini, stăm la anumite distanțe, lăsăm spațiu, pentru că vrem să luăm anumite măsuri din cauza contextul în care ne aflăm și este normal. Este o provocare pentru mine să aduc același mesaj că cel de dimineață, dar o să încerc. Mai devreme vorbeam cu frații, am citit din Exodul 17, unde Amalek vine și se luptă cu poporul Israel. Și Moise face un lucru, îi spune lui Iosua, îi zice: Iosua, chiar o să citesc, îi spune așa, asta este în Exod 17, versetul 8, Amalek a venit să bată pe Israel la Refidim. Atunci Moise a zis lui Iosua: alege niște bărbați și ieși de lupte împotriva lui Amalek, iar eu voi sta mâine pe vârful dealului cu toiagul lui Dumnezeu în mână. Asta a fost răspunsul lui Moise. Zice: avem un inamic care ne atacă. Iosua, tu ești luptător, fă ce poți să faci, ia niște oameni de luptă cu tine, du-te și lupte-te cu Amalek, dar asta nu mă împiedică pe mine să mă duc pe munte și să mă rog lui Dumnezeu. Rolul meu de mijlocitor. Și, de fapt, Moise, prin reacția lui, arată că problema lor are două fețe. Problema lor are două aspecte. Unul vizibil și unul invizibil. Din păcate, de multe ori, noi tratăm doar problema vizibilă a aspectului,
dar uităm că există un aspect invizibil. Moise nu l-a uitat. Dar de ce iau acest exemplu? Pentru că multe batalii trebuie să le ducem în două fronturi. Să facem ce putem face ca oameni, să luăm măsurile care le luăm, dar în același timp să nu uităm că există un munte unde ne putem merge, unde putem să ne rugăm și să cerem ajutorul lui Dumnezeu. Deci luăm măsuri de siguranță, dar nu ne împiedică să ne rugăm. De fapt, vreau să spun, citind acest text, ca și oameni trebuie să facem ce putem face ca oameni. Dar mai departe vreau să vorbesc de celălalt aspect. Noi ca și copii al lui Dumnezeu. Cred că ar fi greșit să tratăm o criză doar dintr-un singur punct de vedere. Nu e greșit să porți maști, să te spăli pe mâini, dar eu consider ca și un copil al lui Dumnezeu, ca și o biserică, dacă tratăm această problemă doar ca o problemă sanitară, mi se pare că este greșit. Pentru că în Biblie avem măsuri de siguranță pentru ciuma. De fapt, o măsură, nu sunt multe, e o singură măsură de fapt. În Psalmul 91, ce am citit, măsura principală este aceasta. Să te duci și să te ascunzi sub aripile lui Dumnezeu. Asta este măsura biblică în timp de ciumă, fie că este fizică, virală, spirituală, pentru că sunt tot fel de cium. Cium, la plural, se zice așa, cium, așa. Sunt tot fel de cium. Nu există doar ceva viral. Gândește-te, de exemplu, în Egipt, bine, nu era chiar o ciumă, dar ei putea să se gândească, vine ceva în Egipt care lovește în fiecare casă întâiul născut. Și acolo copiii lui Israel nu au zis, noi suntem copiii lui Israel, nu o să ne atingă. Nu. Dumnezeu le-a zis, voi, în noaptea aceasta, va trece nimicitorul, voi să vă puneți sub un adăpost. S-a luat un miel, s-a omorât, s-a luat sânge, s-a puneți pe ușor și să stați acolo, zice, nu ieșiți de acolo. Și la fel cum zice acest text, responsabilitate să stai sub protecția, sub aripile lui Dumnezeu, îți revine ție, nu este responsabilitatea lui Dumnezeu. Dumnezeu are aripi de protecție, dar nu le întinde spre tine unde ești tu. Tu trebuie să vii să te ascunzi sub ele. Îl vedem pe Domnul Iisus, la un moment dat când plânge pe Ierusalim, zice, așa de mult timp am vrut să vă acoper cum o găină protejează pe copii, dar voi nu ați vrut. Și vorbește cu poporul lui. Deci poți să crezi în Dumnezeu, dar să nu vrei să stai sub aripile lui, sub protecția lui. Și cred că luăm măsurile care trebuie să le luăm, să zic fizice, dar e bine să nu neglijăm aspectul spiritual. Pentru că un eveniment cum este acesta, care lovește, să zic, globul pământesc întreg, n-are cum să fie doar viral. Trebuie să existe alte motive, alte lucruri în spate, da? Pavel zice, pentru că Pavel, bine, Dumnezeu știe că noi de multe ori o să avem tendință să tratăm probleme doar cu carne și sânge. În Efeseni zice, căci noi nu avem de luptat împotrivă carne și sânge, ci împotrivă. Deci avem, noi ca și copii al lui Dumnezeu, trebuie să avem un alt mod de a vedea lucrurile.
Măsura de siguranță în ciumă, care ne arată Scriptura, este exact aceasta. Du-te sub aripile lui Dumnezeu. Sta la umbra celui atotputernic. Acum poți să-mi spui, ok, sună bine ce spui, cum fac lucrul acesta? Cum mă duc să stau la umbra aripile lui Dumnezeu? Cum fac lucrul acesta? Există anumite lucruri în Scriptură, când le citim, sună frumos, dar problema noastră, nu știm cum să le traducem să fie practic în zilele noastre. De exemplu, citești în Scriptură și ei l-au căutat pe Domnul. Și tu zici, uite, e un lucru bun să-L cauți pe Domnul. Bun, dar cum faci asta practic? Cum în mod practic mă duc la umbră, la protecția aripilor lui Dumnezeu? Pentru asta o să citesc un alt text care se află în 2 Cronici. Și interesant, e un alt text unde Dumnezeu, printre altele, propune o soluție când e vorba de ciumă. Spune la poporul său ce să faci. Dacă în zilele astea poate te-ai întrebat, uite, e ciuma, e criza aceasta, eu ca și copilul lui Dumnezeu, cam ce ar trebui să fac? Dacă ți-ai pus această întrebare, o să citesc răspunsul acum. 2 Cronici 7, versetul 12, un text care este foarte bine cunoscut. Domnul s-a arătat lui Solomon noaptea și i-a zis, îți ascult rugăciunea. Aleg locul acesta drept casa unde va trebui să mi se aducă jertfe. Când voi închide cerul și nu va fi ploaie, când vor porunci lacustelor să mănânce țara, când voi trimite ciumă în poporul meu, dacă poporul meu peste care este chemat numele meu, se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va abate de la caile lui rele, îi voi asculta din cerul, îi voi ierta păcatul și îi voi tămădui țara. Deci dacă voi trimite ciuma, printre altele, există și ciuma. Sunt și celelalte împrejurări. Și Dumnezeu zice, dacă se va întâmpla asta, acum nu vreau să zic, nu trebuie să spun ce nu am zis, nu vreau să zic că ce se întâmplă acum e Dumnezeu care a trimis. Nu asta am zis. Că până la urmă, fie că ceea ce se întâmplă acum sunt multe teorii. Ba, e făcut în laborator, ba, e natural, ba, chinezii au poftit animale care noi nu le mâncăm. Și de-aia ne-am îmbolnăvit. Nu știu exact ce s-a întâmplat, dar până la urmă, nu asta este cel mai important. Important este unde ne ducem cu asta, dar nu exact de unde vine asta. Dar aici vorbește, dacă este ciumă, iată ce ar trebui să facă poporul meu. Dacă vor să scap, dacă vor să vândec, dacă vor să răspund. Dacă mă duc de exemplu, în 2 Cronici 6, este dedicarea templului făcut de Salomon și Salomon chiar va înălța o rugăciune și în tot capitolul 16 el vine și de fapt spune că dacă, de exemplu, citesc versetul 21 și zice așa, capitolul 6, ascultă cererile robului tău și ale poporul tău Israel, când se vor ruga în locul acesta, ascultă din locul înțetale din cerul, ascultă și iartă. Și cam tot capitolul, cam rugăciunea lui este asta. Doamne, dacă se va întâmpla asta, dacă ei se roagă, ascultă. Doamne, dacă se va întâmpla asta, dacă ei se roagă, ascultă. Dacă vor păcătui, dacă vor face asta, dacă ei se roagă,
îndreptat sau venind de aici sau cu atenție îndreptat în casa asta, ascultă. Asta e ceea ce spune Solomon. Și apoi Dumnezeu vine și răspunde și spune, Solomon, am ascultat rugăciunea ta. Tu vrei că atunci, indiferent de problemă, ciuma, boala, sabia, război, nu știu ce, dacă ei vin și se roagă, să răspund eu. Și Dumnezeu vine, ok, am ascultat rugăciunea ta, dar Dumnezeu, în modul cum vorbește cu Solomon, nu îi spune Solomon, eu zic Salomon din cauza franceză. Dumnezeu nu îi spune, dacă poporul meu se va ruga, voi asculta. Dumnezeu merge în detaliu. De fapt, aici Dumnezeu zice, tu ai zis dacă poporul se roagă să ascult. Hai să-ți spun, Solomon, la ce voi răspunde eu. Pentru că noi ca oamenii suntem experți în a schimba definiția cuvintelor. Expert. Nu mă crezi? Care este definiția familiei azi? Suntem experți în a schimba sensul și înțelesul cuvintelor. Chiar Domnul Iisus la un moment dat va reproșa la oameni în vremea lui și zice, Biblia zice să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta, dar voi ați găsit o formulă. Dacă cineva zice cu ce trebuia să asist părinții mei, este corban, adică dedicat lui Dumnezeu, el nu mai trebuie să asiste pe părinții lui. Și apoi zice, și faceți multe lucruri de genul acesta. Unde schimbăm înțelesul cuvintelor ca să ne convine nouă. Dar Dumnezeu aici îi spune lui Salomon, iată la ce o să răspund eu. Hai să mergem în detalii, că cuvântul ăsta, dacă se vor ruga, voi băgați foarte multe lucruri în rugăciune. Hai să mergem în detalii. Hai să zic la ce o să răspund eu. Și Dumnezeu începe. Dacă poporul meu peste care este chemat numele meu. De ce poporul lui Dumnezeu? Dar a fi poporul lui Dumnezeu nu garantează că totdeauna Dumnezeu te ascultă. A fi poporul lui Dumnezeu, a fi copilul lui Dumnezeu, nu garantează că tot timpul când te rogi, Dumnezeu va asculta și va răspunde. Aici Dumnezeu arată foarte clar. Poți să fii poporul meu, dar dacă nu faci asta, nu răspund. Ziceam mai devreme, dacă Dumnezeu răspundea doar la lucruri religioase, țara de unde m-am născut ar fi deja țara cea mai dezvoltată și paradisul. Suntem foarte religios. Duminică toată lumea merge la câte o biserică. Și dacă trece acolo o să aud zgomot, oameni care strigă, care țipă, la fel cum Israel striga și țipa, strigăte de batalie când filisteni au venit la ei în Samuel 17, dar când venea Goliat, ei fugeau. Că mi-am pus problema asta la un moment dat când eram adolescent. Zic, dar nu înțeleg. Cum ne rugăm foarte mult. Suntem zeloși așa. Dar de ce țara asta nu se dezvoltă? Și nu înțelegeam că Dumnezeu nu răspunde doar pentru că e ceva religios. Nu răspunde doar pentru că se zice numele Iisus în cântece. Nu. Dumnezeu e precis. Răspunde la anumite lucruri foarte specifice. Ori înțelegi asta și te ajută, ori nu înțelegi asta, de multe ori vei fi în impas și nu vei ști de ce Dumnezeu nu răspunde. Dumnezeu răspunde la lucruri foarte specifice. Dacă nu mă crezi, du-te și întreabă-l pe Samuel. Samuel, într-o noapte, Dumnezeu l-a chemat. Samuele, atât, nu-i spunea mai mult. Și Samuel se ducea la preot, m-ai chemat. Și îi zice, nu te-am chemat, întoarce-te. Și Dumnezeu iar îl cheamă, Samuele, se duce din nou, a treia oară se întâmplă, a treia oară, preotul
îi se aprinde becul, adică înțelege ce se întâmplă. Zice, este Dumnezeu care cheamă copilul. Zice Samuel, când mai auzi această voce, spune, Doamne, vorbește, căci robul tău ascultă. Se întoarce Samuel, Samuele, și de data asta Samuel zice, Doamne, vorbește, robul tău ascultă. Și Dumnezeu începe să-i vorbească. Dumnezeu aștepta ceva foarte precis de la Samuel ca să continue să-i vorbească. Dumnezeu răspunde la lucruri precise. De asta Scriptura zice, poporul meu moare din lipsa de cunoștință. Că nu știi asta, că nu știi la ce răspunde Dumnezeu. Vei fi confuz, vei zice, dar de ce nu funcționează? Dar de ce nu mă ascultă Dumnezeu? Primul lucru care e singur despre care voi vorbi din 2 Cronici 7, e exact primul pas care Dumnezeu îl zice acolo. Dacă poporul meu se va smeri. Acolo Dumnezeu începe. Înainte să vorbească, a mă căuta, a se ruga, a se abate de la caile lui rele, primul lucru Dumnezeu zice, dacă se va smeri. Și cred că Dumnezeu începe acolo, pentru că de obicei, probabil e cel mai greu lucru care noi de multe ori ne este greu să-l facem. Să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Dacă poporul meu se va smeri. Uite, a fost criza care a fost. Am fost în stare de, nu știu, stare roșu, stare galbenă, stare portocaliu, stare de urgență, stare de izolare. Am uitat numele, că au fost foarte multe nume. Dar important este, în toată această perioadă, te-ai smerit? M-am smerit? N-am smerit? Pentru că este răspunsul care Dumnezeu aștepta de la noi. Primul lucru asta aștepta. Înainte să zic, chinezii au mâncat pangolin, de asta este criză, nu știu ce. Nu. Ce aștepta era, nu neapărat să știm exact de unde vine asta. Dar este. Poporul meu să se smerească. Este primul pas. Este primul pas. De aceea, în pilda chiar, fariseul și vameșului, Domnul Iisus arată clar că uneori este greu pentru un om foarte religios să vadă mândria lui. Nu? Cred că aveți o vorbă în limba română care zice cocoșatul nu vede cocoașa lui. Există așa ceva? Nu, deci am tradus din franceză, mă scuzat. Dar se spune în franceză așa ceva, le bossu ne voit pas sa bosse. Cocoșatul nu vede cocoașa lui. Și îmi vine să zic, omul foarte religios nu-și vede mândria. Și Dumnezeu zice acolo, vrei să mă cauți, vrei să te apropii de mine, vrei să te acoperi, să te protejezi de ciuma, roagă-te, dar pentru mine a se ruga, începe mai întâi aici, smerește-te. A se smeri. Avem multe forme de mândrie care nu ne dăm seama. O să-ți dau un exemplu. A nu se ruga este o formă de mândrie. Pentru că te bazezi pe forțele tale. Vrei, nu vrei, când nu te rogi, inconștient undeva, spui, n-am nevoie. Și totuși, dacă ești, hai să zic, dacă te simți rău, dacă ai probleme de sănătate, te duci la medic și medicul zice, tu trebuie să ai medicamentul ăsta, altfel dacă nu o să fie rău grav pentru tine, în fiecare zi trebuie să-l iei. Dimineața, la prânz și seara, zi-mi, când te trezești dimineața, stai o zi și ai uitat de el? Nu. Pentru că e important pentru tine. Zici, doctorul mi-a zis dacă trebuie să fiu bine, trebuie să am medicamentul respectiv. Deci lucru care nu faci e pentru că undeva în adâncul tău spui, nu am nevoie. Biblia spune, nebunul spune în inima lui, nu e Dumnezeu. Există creștini care spun în inima lor, n-am nevoie de rugăciune. Nu o să spui asta cu gura ta, pentru că nu sună frumos, nu sună religios. Dar în adâncul tău asta gândești când nu te rogi. Și e o formă de mândrie. Pentru că spui, nu am nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Nu m-am rugat mult timp, nu s-a schimbat nimic. Înseamnă, pot să mă descurc fără.
Va trebui să mă apropii de încheiere. Și aș vrea, la fel cum am dat exemplu acestui om mai devreme, să vă dau exemplu unui om, ca să vedeți cât de important este acest primul pas a se smeri. Noi mai știm să ne rugăm, mai știm să facem anumite, dar punctul ăsta mi se pare e o artă uitată așa, a se smeri. Sau din nou s-a dat o altă definiție a se smeri. De exemplu, pentru unii, mă fac să râd, dacă te văd că ești bine îmbrăcat la cravată, frate, nu e smerit. Adică, pentru asta în tine sta smerenia, că am cravată sau nu. E foarte trist. În fine, bine, eu de obicei nu am, dar nu din cauza asta. Pentru că pur și simplu îmi place să respir și cravata am impresia că ești legat așa de gât, că nu respir bine. În fine, în 1 Împărați, capitolul 21, citim despre un om, nu zic eu, o să vedem, un om care este foarte rău. Biblia zice despre el, omul ăsta e rău. Hai să citesc. 1 Împărat 21, versetul, hai să încep la versetul 17. Atunci cuvântul Domnului a vorbit lui Ilie, Tisbitul altfel. Scoală-te și coboară-te înaintea lui Ahab, împăratul lui Israel la Samaria. Iată-l este în via lui Nabot, unde s-a coborât să o ia în stăpânire. Să-i spui, așa vorbește Domnul, nu ești tu un ucigaz și un hoț? Și să-i mai spui, așa vorbește Domnul, chiar în locul unde au lins câinii sângele lui Nabot, vor linge câini sângele tău. Ahab a zis lui Ilie, m-ai găsit, vrăjmașule? Și el a răspuns, te-am găsit pentru că te-ai vândut ca să faci este rău înaintea Domnului. Iată ce zice Domnul, voi aduce nenorocirea peste tine, te voi matura, voi nimici pe oricine este a lui Ahab, fie rob, fie sloboz în Israel. Și voi face case tale cum am făcut case lui Ieroboam, fiul lui Nebat, și case lui Baeșa, fiul lui Haia, pentru că m-ai mâniat și ai făcut pe Israel să păcătuiască. Versetul 25. N-a fost nimeni care să se fie vândut, pentru ca să facă ce este rău, înaintea Domnului ca Ahab, pe care nevasta sa Izabela îl atâța la aceasta. El a lucrat în chipul cel mai uricios, mergând după idol, cum făceau moriți care izgonise Domnul înaintea copiilor lui Israel. Deci v-am zis, nu eu zic, omul acesta era rău. L-a mâniat pe Dumnezeu, Dumnezeu a venit prin porocul, dă o judecată, zice, uite, te voi nimici, voi aduce nenorocirea casei tale și merită judecata aceasta. Însă Ahab știe un lucru care cred că noi l-am uitat sau nu-l știm. Ahab, deși este rău, știe la ce răspunde Dumnezeu. Citesc mai departe. Biblia zice, uite cum reacționează el. După ce a auzit cuvintele lui Ilie, Ahab și-a rupt hainele și-a pus un sac pe trup și a postit, se culca cu sacul acesta și mergea încet. Nu mi se spune că Ahab s-a rugat, nu mi se spune că l-a coaptat pe Dumnezeu, nu mi se spune nici că s-a abatut de la caile lui rele. Mi se spune doar un singur lucru. Ahab s-a smerit. Și probabil pentru că sunt foarte rar oameni care se smeresc chiar în totalitate înaintea lui Dumnezeu, nici n-a ajuns, pentru că Dumnezeu zice, se va smeri, se va ruga, va căuta fața mea, se va bate la caile rele, nici nu ajunge acolo, doar s-a smerit. Dumnezeu spune la Ilie, Ilie, stai un pic, stai acolo. Ai văzut ce a făcut? Ai văzut ce a făcut Ahab? De fapt, nu. Zice așa Dumnezeu, să citesc exact ce zice. Zice, ai văzut cum s-a smerit Ahab
înaintea mea. Ahab, deși este rău, a făcut un lucru la care Dumnezeu răspunde. Mereu spun, Dumnezeu este un Dumnezeu de principii. Poți să fii copia lui Dumnezeu, dacă nu respecti principiile lui Dumnezeu, nu o să vezi Dumnezeu care lucrează în viața ta. Și asta este un lucru foarte important, a se smeri. Nu pot în mod practic să te ascunzi la umbra lui Dumnezeu dacă nu înveți să te smerești înaintea lui Dumnezeu. Biblia zice, s-a smerit. Ai văzut cum s-a smerit? Și uite ce zice Dumnezeu. Zice așa, și o să termin. Pentru că s-a smerit înaintea mea, nu voi aduce nenorocirea în timpul vieții lui, ci în timpul vieții fiului său voi aduce nenorocirea casei lui. Deci Dumnezeu zice, ai văzut ce a făcut. Știu că tu ți-am zis să proceși ceva împotriva lui, dar ce ai spus Ilie nu se va întâmpla în timpul vieții lui. Pentru că s-a smerit. Ce ai spus tu se va întâmpla la generația următoare, dar nu în timpul vieții lui. De ce? Pentru că s-a smerit. Și este un om rău. Atunci, și cu asta o să închei, mă întreb, ce ar face Dumnezeu dacă copiii lui răscumpărat prin sângele Iisus s-ar smeri cu adevărat înaintea lui? Hai să ne ridicăm și să ne rugăm. Stăm puțin, 1 minut, 2 minute, în liniște vreau să-ți dau ocazie să te rogi să vorbești cu Dumnezeu acolo unde ești, dacă Dumnezeu ți-a vorbit și vrei să-i vorbești lui în șoapta, în inimă, păstrăm câteva clipe de liniște și apoi voi încheie cu rugăciune. Te rog să ne ierte atunci când exact lucru care, primul care te aștept de la noi, este exact ala care nu vrem să-l facem. Să ne smerim înaintea ta. Mă rog să ne ajut pe fiecare să învățăm să ne smerim. Să începem acolo, să ne smerim înaintea ta. Să învățăm să ne ascundem sub aripile tale, să ne ascundem, să fii tu turnul nostru de scapare, în orice împrejurare, chiar un turn de scapare în propriile tale cuvinte de judecată, atunci când știm să ne smerim. Tată, îți mulțumesc, pentru că în Iisus Hristos Tu ne-ai iertat și ne-ai adus la viață. Dar ajută-ne ca și copii ai Tăi, mântuit, transformat, schimbat, să învățăm, să ne smerim atunci când vin vremuri care cer acest lucru, cum sunt vremurile care le trăim. Ajută-ne în numele Lui Iisus. Amin. Ție îți mărturisesc
Hristos în mine, asta e, prin harul tău, sfințenie. Eu de tine am nevoie, Doamne, Tu ești neprihănirea mea, cea mea apărare. Să mă umplesc cântări să-nalți, când ispite-n cale vii. Eu mă las, Iisus, pe al Tău braț, ești speranță și alin. Să mă înveți cântări să-nalți, când ispite-n cale vii. Eu mă las, Iisus, pe al Tău braț, ești speranță și alin. Eu de tine am nevoie, Doamne, Tu ești neprihănirea mea, cea mea apărare. Eu de tine am nevoie, Doamne, Tu ești neprihănirea mea, cea mea apărare. Ne vom ruga la sfârșitul programului pentru colecta, pentru darnicia seciuială. Aceasta cartonaș care aveți, avem nevoie să o desfaceți. Este una unde zice numele meu, eu, prin credința dincolo de seciuială și darnicie, mă angajez să donez lunar timp de 6 luni această sumă de bani pentru finanțare proiectul de construcție din Biserica Baptistă Speranța Brașov. 2 Corinteni 9:7. Fiecare să dea după cum a hotărât în inima lui, nu cu părere de rău sau de silă, căci pe cine da cu bucurie iubește Dumnezeu. Parte unde este numele tău le păstrezi pentru tine și parte mică le faci așa, după te-ai hotărât, este loc pentru 1.000.000 de euro. Da, pentru că cine știe cine are. Dar este loc pentru 500 de euro mensual, lunar, 300, 200, 175 de euro. Pentru copii exact la fel, începând cu 10 euro, indefinit, pentru că probabil avem un copii miliardar între noi, cine știe. 10 euro, 5 euro, 3, 2, 1 euro pe lună. Pentru că asta este, trebuie să fie ceva din familia noastră. Biserica e a noastră și copiii noștri sunt parte din această biserică. Când le faceți, parte care este fără nume, dorim să le puneți în saculețul de la ofrandă. Partea cealaltă le puneți acasă, unde le vedeți, că Dumnezeu să vă rugați pentru asta. Dacă le faceți astăzi, bine, le puteți aduce săptămâna viitoare. Până când noi vom avea, după 3-4 săptămâni, vom ecraniza care este promisiune din credință, speranța sunt eu. Vom da 3-4 săptămâni până când facem asta cu toții. Pentru că voi care sunteți online și ne vedeți prin internet, la sfârșitul acest program va fi afișat în pagina noastră de Facebook și în pagina bisericii
ca să puteți să fiți și voi parte din această renovare bisericii, unde am cheltuit mult și Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Hai să ne rugăm. Doamne, punem la altarul Tău de har această ofrandă, aceasta proiectul Speranța sunt eu. Să binecuvântez pe fiecare părinte, fiecare copil, fiecare membru al bisericii, aici și dincolo de hotări, care suntem alături de această lucrare. Binecuvântează, Doamne, în numele lui Iisus. Amin. Biserica este liberă. Dumnezeu să vă binecuvânteze.